Un mort, un rănit grav și alți 21 de răniți, printre care și 2 copii. Probabil că toți ați văzut știrea cu cumplitul accident cu autocarul Elen de la Pasajul Unirii. Și cum era de așteptat, au apărut și specialiștii. Acum o să vă explicăm, vă rog, ce a fost aici. Avem cu mine este domnul prefect Greblea, domnul Chestor Berechet de la Brigada Rutieră. Repet, dacă vă uitați cu atenție, o să vedeți că acolo pare că este instalația de aer condiționat, este o etapă ulterioară construirii autocarului. Ăsta crede că aerul condiționat de pe autocar l-a pus Dorel, băiatul ăla care i-a pus și lui pe balcon un motor care îi face răcoare în living. Na, e prefectul capitalei, om cu poziție socială, fost judecător la Curtea Constituțională și fermier de struți. Omul știe și el ceva, dar nu le știe bine. Pentru o perioadă de timp să interzicem circulația autoturismelor grele prin pasaj. Na, atât s-a putut. Interzicem autoturismele grele și avioanele ultraușoare. Din păcate, pacientul care a fost în stop cardiac, s-a încercat resuscitarea lui, a fost declarat decedat. La acest moment, organele de poliție ale brigăzii rutiere întrunesc cercetarea la fața locului. Ce vă putem spune este faptul că conducătorul auto cetățean străin a fost testat cu aparatul alcool test, rezultatul fiind 0. Urmează ca la sediul brigăzii rutiere să fie verificat și pe aparatul drug test, iar tot ce ține de cauze și împrejurări în care s-au produs acest accident vor fi cercetate de către colegii mei sub supravegherea procurorului din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria sector 4. Într-adevăr, nu este pentru prima oară, avem un semn de presemnalizare, vom stabili dacă s-a ajuns în faza în care să atingă presemnalizarea. Noi am sesizat de fiecare dată administratorul străzilor cu privire la celelalte incidente care au avut loc, motiv pentru care s-a și montat acel presemnalizator de... Oamenii ăștia sunt responsabilii care nu răspund niciodată. Să sperăm că procurorul de la parchetul de pe lângă judecătoria sectorului 4 nu este absolvent de Spiru Haret, pentru că altfel știm că mortul e de vină și autoritățile și-au făcut datoria conștiincioase, la fel ca și la colectiv. Toți competenții erau prezenți la locul faptei. Semnalizarea rutieră defectuoasă este responsabilă de mai mult de jumătate din accidentele din România. Hai să analizăm ce s-a întâmplat de fapt. De pe site-ul Mercedes, care prezintă autocarele Mercedes, aflăm că lungimea autocarului este de 13,93 metri. La viteza de 50 de km pe oră, un vehicul parcurge 13,88 de metri pe secundă. Adică, trecerea prin poarta de limitare a înălțimii a acestui autocar se realizează într-o secundă. Șoferul neatent nici măcar n-are timp să realizeze ce îi se întâmplă, dar îmite să mai apese pedala de frână. Site-ul Mercedes ne mai spune că înălțimea autocarului este de 3,68 m, inclusiv instalația de climatizare. Domnul prefect, rețineți că autocarele astea făcute de nemți au aer condiționat din fabrică, nu le pune Dorel. Nu știu cu ce autocare ați călătorit dumneavoastră, dar sunteți în eroare. Acum bănuiesc că instalația de climatizare montată pe acoperișul autocarului are nevoie de o structură de rezistență solidă pentru a nu afecta structura vehiculului. Tot site-ul Mercedes ne spune că înălțimea podelei la șofer este de aproximativ 91 de centimetri față de carosabil. Asta înseamnă că ochii șoferului vor fi la aproximativ 1,80 m, 2 metri față de carosabil. De ce este importantă această dimensiune? Câmpul vizual periferic al oamenilor este de la înălțimea ochilor predominant în jos și mai puțin în sus. De-a lungul evoluției, oamenii nu au avut pericole din aer, ci de la sol, de aceea vederea umană s-a dezvoltat mai mult spre partea de jos decât spre partea de sus. Faceți un test. Lipiți ceva pe tavanul casei sau biroului dumneavoastră și întrebați pe cei ce intră în acel loc dacă au văzut obiectul. 99% nu-l vor fi observat, așa cum nici tu n-ai observat pânza de păianjen sau crăpătura de pe tavan. Continuați testul punând un obstacol pe podea. 100% îl vor observa. Acum, știind cum funcționează acuitatea vizuală periferică, putem spune că șoferul autocarului avea vizibilitate scăzută asupra indicatorului montat deasupra porții la aproximativ 3,60 m, 4 metri. Deși în ultimele luni au fost mai multe accidente de același fel, iar administratorul drumului, primăria sectorului 4,
N-a realizat pericolul pe care l-a creat prin această poartă instalată pe carosabil. Nu este admisibil să creezi capcane mortale nici pentru cei care nu vor să respecte indicatoarele. Dar hai să vedem dinamica accidentului. Poarta de limitare a înălțimii vehiculelor măsoară 3,50 m. Înălțimea autocarului este de 3,68 m la instalația de climatizare. Deasupra cabinei șoferului este foarte posibil ca înălțimea să fi fost de sub 3,50 m. Deci autocarul a intrat sub poartă fără nicio problemă, până în punctul în care se află instalația de aer condiționat, care, datorită structurii rigide, a făcut posibilă înfrânarea vehiculului în grinda porții montate de primăria sectorului 4. Structura solidă de oțel a acestei porți a făcut ca poarta să culiseze în arc de cerc, acolo unde a găsit punctul de rezistență minimă a autocarului, respectiv să apese pe suprafața acoperișului și astfel să strivească pasagerii aflați pe acele locuri. Dar parcă am mai văzut undeva o poartă care culisează în arc de cerc. Da, la capcana pentru șoareci. Exact același principiu. O astfel de construcție nu ar trebui să fie autorizată. Nu poți pune o capcană mortală pe un drum public, decât dacă ești total idiot și total irresponsabil. Dacă poarta de limitare a înălțimii n-ar fi existat, autocarul ar fi intrat în pasaj provocând daune materiale, dar fără victime. Instalația de climatizare ar fi lovit grinda de sus a pasajului și din dinamica mișcării autocarului, plafonul acestuia s-ar fi strivit și ar fi coborât cu aproximativ 18 cm, până când autocarul s-ar fi înfrânat în structura pasajului. Da, cu siguranță ar fi existat oameni speriați. Poate că ar fi existat și răni ușoare de la cioburile geamurilor sparte, dar n-ar fi murit nimeni. Domnul Zelenski. Luați modelul. Puneți în Ucraina porți din acestea pe care scrieți bun venit și când trec rușii pe sub ele. POC. Ce HIMARS. Ce Patriot. Porți de înălțime și prindeți toți șobolanii ruși. Specialiștii sufletului afirmă că s-au luat toate măsurile de siguranță. Care măsuri? Care siguranță? Dacă șoferii vehiculelor care s-au înfipt în această poartă anterior acestui accident n-au văzut marcajele, n-au văzut indicatoarele, nici lanțurile de la prima poartă de înălțime nu le-au sesizat, sau dacă au sesizat un mic zgomot, a fost prea puțin ca să realizeze ce se întâmplă. Repet. Un vehicul de 14 metri lungime, care merge cu viteza de 50 de km pe oră, trece de aceste lanțuri într-o secundă. Astfel, autocarul elen, dacă rula cu viteza de 50 de km pe oră, înseamnă că a agățat lanțurile de la prima poartă limitatoare de înălțime pentru o secundă. Abia perceptibil. În a doua poartă s-a oprit la jumătatea autocarului, adică la aproximativ 7 metri de când a intrat sub capcană, adică la mai puțin de o secundă. Mai mult, am văzut că zona e înțesată de tot felul de obiecte de Crăciun, fapt ce poate contribui la lipsa de vizibilitate a indicatorului. Vinovat pentru pătrunderea în zona interzisă este cu siguranță șoferul elen, însă vinovații pentru victime sunt primăria sectorului 4 și ofițerii de poliție rutieră care au avizat favorabil această capcană de oțel. Presupunând că șoferul a forțat intenționat trecerea prin zona interzisă, el nu putea să prevadă că prin acest act va pune în pericol viața sau integritatea pasagerilor săi. Pentru cine nu știe, Ordonanța de Urgență 95 din 2002 privind circulația pe drumurile publice spune: articolul 5, aliniatul 1. Administratorul drumului public, antreprenorul sau executantul lucrărilor, conform competențelor ce îi revin, cu avizul poliției rutiere, este obligat să instaleze indicatoare ori alte dispozitive speciale, să aplice marcaje pe drumurile publice, conform standardelor în vigoare și să le mențină în stare corespunzătoare. Aliniatul 2. Administratorul drumului public sau, după caz, antreprenorul ori executantul lucrărilor este obligat să semnalizeze corespunzător, cât mai repede posibil, orice obstacol aflat pe partea carosabilă, care stânjenește sau pune în pericol siguranța circulației și să ia toate măsurile de înlăturare a acestuia. Aliniatul 8. Prin excepție de la aliniatul 7, în cazuri temeinic justificate, poliția rutieră poate dispune, fără acordul administratorului drumului public, măsuri temporare de restricție a circulației pe drumurile publice. Aliniatul 9.
În scopul asigurării desfășurării în condiții de siguranță a circulației pe drumurile publice, poliția rutieră poate solicita administratorului drumului public executarea sau, după caz, desființarea de amenajări rutiere. Articolul 30. Aliniatul 4. Mijloacele de semnalizare rutieră, precum și alte dispozitive speciale de acest fel se asigură, se instalează și se întrețin prin grija administratorului drumului public respectiv ori al căii ferate, după caz. Instalarea mijloacelor de semnalizare rutieră și a dispozitivelor speciale se execută numai cu avizul prealabil al poliției rutiere. Articolul 33. Aliniatul 1. Semnalizarea și amenajările rutiere necesare pe drumurile publice se asigură de către administratorul drumului respectiv și se efectuează numai cu avizul poliției rutiere. Cam asta a fost de spus. Mă îndoiesc că responsabilii vor înțelege ceva, însă avocații victimelor ar trebui să reflecte la aceste detalii pentru că uneori nu mortul e de vină. În anul 2022 există suficientă tehnologie pentru a se monta senzori de înălțime care să declanșeze alarme optice și acustice și astfel să fie evitate acest fel de tragedii. Dar și fără tehnologie, grinda de sus a porții ar fi putut fi construită de maniera în care să sufere deformări, să producă mici pagube vehiculelor care le atinge, dar în niciun caz să provoace victime omenești. Mulțumesc pentru like! Și poți da și un share pentru ca algoritmul să ridice acest video și să-l ducă și la cei responsabili. Doar așa vom putea schimba ceva în această administrație coruptă, plină de incompetenți de la care ai așteptări.